O să vă povestesc cum e viața cu Fordul Kuga după un an jumate și 20.000 de kilometri făcuți. Am luat la 62.000 și acum are 82.000 de kilometri. O să ne băgăm la interior, că afară e destul de urâtă afară. Așa. Deci avem 82.000 de kilometri, mașina am de un an și jumătate. Principalele probleme au fost cu caseta de direcție. Da, surprinzător a cedat caseta de direcție pe la 70-71.000 de kilometri. A început să bată, apoi a avut și joc. Am fost și am recondiționat la băieții de la Turel Steering. Au recondiționat-o ok. Le-aș da un 8,5 din 10. Pentru că geometria nu am mai făcut-o cum trebuie. Am încercat de 2 ori, dar tot stătea volanul exact cum stă acum, așa, un pic spre dreapta și mașina trăgea stânga. Le-am zis că nu e de la cauciucuri, cum susțineau ei. Am fost la mine pe Fundeni, au făcut-o băieții. Mere direcția ceas. Volanul stă drept, mașina mere drept. Alte probleme au mai fost cu bateria, care era normal să o schimb după 5 ani, aproape 6 cât are mașina. Și vechile probleme de care vă povesteam în primul full vlog cu Fordulețul. Bate ceva pe față. Da, deși am schimbat toată suspensia, am preconizat și caseta de direcție, acum tot bate ceva pe față. Nu știu, băieții la Tureal ziceau că, domne, îți bat din nou flanșele de amortizor. Ce să zic. Au 3 luni pe mașină, am mers frumos, am ocolit gropile, am ocolit. Susțineau că nefiind originale, nu sunt bune, nu știu. Până la urmă o să mă duc la reprezentanța la Ford să văd și părerea lor. În rest, mașina m-a mers bine, n-am o probleme cu cutia, cu motorul, frâne, climatizarea, display-ul, toate au funcționat și funcționează în regulă. Consumul este fără vrăjeli și alte chestii. 7,5 afară și 12-13 în București. Cine zice că un SUV turbobenzină de 1.5 consumă mai puțin? Probabil ori are un stil de mers bătrânesc sau pur și simplu exagerează. Da, deci de asta am vrut să vă povestesc inițial, de caseta de direcție. Sincer, nu mă așteptam să cadă la 70.000 de kilometri. Am mers cu ea vreo 10.000 până s-a dus de tot și am recondiționat-o. Da, inițial n-am vrut să cred că e caseta. Am zis că bate de acolo, bate de acolo. Da, asta este. Mai revenim peste 10.000 de kilometri, la 90.000 să vedem dacă mai are vreo problemă. Și între timp vă povestesc și ce auzi la reprezentanța Ford de unde e bătaia. O fi într-adevăr flanșe proaste, o fi vreun suport de la cutie, de la motor, deși nu se simte. Schimbătorul nu vibrează, nu face nicio figură când schimb, motorul la fel. Cam astea sunt. O zi frumoasă.